Bună seara, doamnelor și domnilor, Prime Time, Metropola TV. Aici suntem în direct două ceasuri și ne uităm discret, așa cum poate presa din România, să vadă și să înțeleagă ce decid liberalii în seara aceasta. Premierul desemnat Ciucă și-a depus mandatul, a renunțat. În Parlament astăzi s-au întâmplat lucruri, dar nu audierile miniștrilor. România are un guvern interimar și traversează o criză cum nu s-a mai văzut. O omenire întreagă știe de morții provocați de COVID-19 aici în estul Europei și mai ales aici în România. Liberalii, spuneam, sunt în ședință de două ceasuri, decid în biroul politic dacă refac coaliția sau, bomba zilei, negociază cu PSD refacerea USL. Vă amintiți de USL? Care sunt curentele în partid? Ce riscă liberalii? Vorbim în această oră, spun bună seara invitatelor mele, doamna Ecaterina Andronescu, PSD, să română, doamna Dorina Barcari, română, expert în pensii și salarizare, avocatul Cornelia Lalu, bună seara, pe Skype, profesorul universitar Alexandru Lăzescu, bună seara, dacă ne vedem, dacă nu, o să o facem foarte curând, și surpriză din biroul politic, ne-a promis că este Gheorghe Falcă, vicepreședintele PNL, în a doua parte a emisiunii, Daniel Constantin, fost copreședinte al USL-ului și deputat PNL, toți o să iasă că-s drăguț să ne vorbească despre ce guvern va avea România, nici nu se știe de când încolo. Până una alta, doamnelor, internetul e plin cu Iohannis, cu casele lui Iohannis, cu geaca lui Iohannis, la summitul de mediu de la Glasgow, cu multe lucruri, le arătăm și noi, dar lumea face haz de necaz. Hai să vedem un umor englezesc, sper să îl gustați și noastră și telespectatorii, și apoi pornim discuția serioasă, atât cât s-o putea. Aveți cuvântul, doamnelor. E haz de necaz. Gluma ocolește UDMR-ul, bag eu de seama. Păi UDMR-ul, cer că PSD-ul zice că n-ar mai avea ce să caute UDMR-ul. Se caută o formulă de guvernare. Știți, vă e clar cum vor guverna țara asta? Din punctul meu de vedere, au fost niște alegeri. Alegerile au dat un rezultat pe care, din păcate, președintele nu le-a respectat. Rezultatele acelea trebuiau respectate și poate nu se ajungea astăzi aici. E adevărat că nimeni n-a avut majoritate absolută, dar cel care a luat cele mai multe voturi trebuia desemnat să realizeze el o majoritate, așa cum se întâmplă acum în Germania, de exemplu. Da? Se chinuie cel care a luat cele mai partidul cu cele mai multe voturi să facă o alianță. Face alianță și are majoritate în Parlament, merge mai departe. Nu? Președintele putea încerca o altă variantă. Din păcate, vedeți dumneavoastră că foarte mulți spun, bine, președintele vine dintr-un partid. Constituția spune că fără implicare politică. Abia acum înțelegem de ce Constituția spune foarte bine, fără implicare politică. Pentru că eu cred că implicarea în politica a președintelui, implicarea din ultima vreme, în bună măsură ne-a adus aici. Îi spun bună seara profesorului Lăzescu, bună seara, domnule Alexandru Lăzescu. Rugați-vă să deschide și Zoom, prin Skype, îmi cer scuze dacă... Nu-i bai, e bine, vă auzim, vă și vedem, bine, sunteți la birou. La virtuală, permanent. Liberalii simulează, zic eu, nu știu, discuțiile serioase, democrația, au birou politic și ne spun tuturor, ce am aflat pe surse, că vor, unii susțin refacerea coaliției cu USR, hai să demontăm... ipoteza asta, pentru că ea pare destul de evident că nu se va mai întâmpla, și cea mai plauzibilă sunt argumente acolo în biroul politic al liberalilor, sunt discursuri, ne parvin și nouă frânturi din ședința cu ușile zăvorâte, care vor cu PSD-ul. E o întoarcere cu 180 de grade, domnule profesor, de la PSD-ul proverbial, PSD, proverbialul lui Iohannis, până la ziua de azi, când țara trebuie guvernată, se caută premier, PSD-ul vrea să aibă prim-ministru, nu se știe dacă în persoana lui Ciolacu
sau alții, o certitudine, domnul Grindeanu, numărul 2 în PSD, a obținut fie și interimara, șefia Camerei Deputaților. Circoteca e cât casa, USR acuză PNL că l-au pus pe Grindeanu șef la Camera al doilea om în stat, PNL acuză USR și viceversa. Cum ieșim din asta, domnule profesor? Bun, într-adevăr, lucrurile par să ducă pe o pantă pe care nu ne-o imaginam. Eu personal credeam că PSD nu dorește neapărat să intre la guvernare. Într-un fel, din punct de vedere electoral, ar fi convenit să se refacă coaliția pentru că s-ar fi uzat. Pe de altă parte, e clar că a avut în minte și ideea de a transmite un mesaj către publicul general că își asumă responsabilitatea, mă rog, trecerea acestei perioade. Dacă se face această formulă, probabil va fi una doar intermediară. Mă aștept ca în primăvară, după ce trecem, sper, cât de cât onorabil peste iarnă și toate necazurile astea care vin peste noi. Da, de unde deadline-ul ăsta, că aveam o discuție cu doamna Lalu de ună zi, de unde deadline-ul ăsta, 6 luni, 4 luni, Pentru că acum judecând, sigur că în general speculăm, dar din perspectivă strict electorală, PSD-ul nu are interes să stea la guvernare o perioadă atât de lungă. Dacă se fac anticipate, ceea ce e destul de posibil în primăvară, sigur că PSD-ul va avea un scor bun și e foarte posibil, și după părerea mea, AUR-ul va fi un mare beneficiar și nu neapărat USR-ul, care probabil se va duce în opoziție. Deci, cred că așa ar fi, din logică electorală, așa aș vedea lucrurile. Adică o ieșire a PSD-ului în primăvară dintr-o guvernare, pe care o discutăm acum, e deocamdată una ipotetică, dar mai ales că cred că această guvernare, așa cum văd eu lucrurile și datorită situației legate de Klaus Iohannis, probabil că se va merge pe un premier, mă rog, PNL, adică probabil tot pe domnul general Ciucă. Deci ziceți că liberalii vor da prim-ministru și PSD-iștii vor accepta treaba asta? Adică, cred că da, și încă o dată spun, dacă scenariul pe care îl avansez, luați-l ca atare, sigur, ca o ipoteză, e valabil, atunci nu văd de ce PSD-ul, dacă e doar o zonă intermediară, de ce ar avea interes să se bată pentru poziția de prim-ministru, pentru că când ești prim-ministru, ți-asumi și o bună parte din problemele care vor veni. Pentru că noi suntem, toată lumea vorbește de pandemie, dar vine o situație economică cumplită. Iată, Rusia blochează, ați văzut că o cam umblă la robinetul de gaz, Europa e nebunită de planurile verzi și uită de cum arată realitatea din jur. Iar în China, citam în seara asta, e penurie mare, populația e sfătuită, miliardele din China, să-și facă rezerve de hrană, pentru că... Bun, asta din cauza lanțurilor, aici sunt două probleme. Sunt sparte lanțurile de aprovizionare pe multe zone. A doua este partea asta de energie. China însă, sigur, merge în continuare mult pe centrale, pe cărbune, că alea sunt. Ea, din cauza unui conflict cu Australia, a stopat... Bun, nu intrăm în asta, în geopolitică, știu că vă place, dar e clar, spectrul foametei vine inclusiv peste oricine ar face guvernare la București. Da, doamna Lalu. Aș vrea, domnul Lăzescu ne face o proiecție pentru, să zicem, luna aprilie, 6 luni de zile, da? Uh-huh. Cum vedeți dumneavoastră, domnule Lăzescu, cum spuneți, peste 6 luni de zile vom ajunge din nou la anticipate. Asta înseamnă să trecem iarăși un ciclu de 2 respingeri de prim-ministru în Parlament. Deci asta înseamnă aprilie, mai, abia iunie, guvernul de 6 luni să organizeze alegerile anticipate. Adică mie mi se pare o proiecție deja prea alambicată și prea nefezabilă în acest moment. Dezavantaje. Deci, nu mai spun de dezavantaje. Pentru că aici noi avem o configurație în Parlament mai specială de data asta. E adevărat că acum AUR-ul nu are foarte mult, are în jur 40 și ceva de parlamentari cu totul, dar e o zonă, AUR-ul e practic un partid care iese în general, e considerat nefrecventabil și mai nimeni n-ar dori să, cel puțin în mod explicit, să-l asocieze la guvernare. De aceea, în momentul în care, dacă PSD-ul ar părăsi, să zicem, guvernul, s-ar ajunge în situația de acum, nu? Dar cu un PNL proate și mai uzat și nu văd de ce nu s-ar putea ajunge dar la miniștrii care vor intra în guvernul acesta de 6 luni, de 5, de 6 luni,
se vor uza și ei, pentru că eu nu cred că, de exemplu, PSD-ul nu va lua Ministerul Finanțelor, nu va lua Ministerul Fondurilor Europene, nu va lua poate și Justiția, adică sunt niște ministere extrem de importante pe care PSD-ul trebuie să le joace. Dar nu știm nimic cert, doamna. Păi nu știm, e o supoziție. Se vor uza și ei, dar nu nici pe departe cât PNL-ul, pentru că ei vin pe o situație, ei vin, dacă vreți, în ideea că salvează o situație quasi sau disperată aproape, nu? Și vii și atunci asigur că lumea altfel privește acest tip de implicare, acest tip de asociere la guvernare în raport cu cineva care vine, iată, după PNL-ul, liberale vin după 2 ani de guvernare și de aceea cred, încă o dată spun, cred că vor accepta o formulă cu domnul Ciucă, adică cu un premier. Doamna Barcari, apropo, care expune mai puțin. De domnul Ciucă, l-ați văzut pe domnul Ciucă încercând să nu încropească un guvern, l-ați văzut exprimându-se, multe euri, se potignește, e, nu, din mediul cazon, vine din armată. Acum nu e intelectual ca domnul Câțu sau ca domnul Vâlceanu, să zic așa. Nu, să știți acum. Dar îl credeți în stare să facă cu adevărat un guvern? Pentru că mă uit, iertați-mă, la echipele de negociere. Câțu, pe românește, în continuare, bagă strâmbe, cum am văzut cu toții, nu? Din echipa de negociere cu PSD-ul sau, până la momentul ăsta, și cu USR-ul, da? Pentru formarea unei majorități să țină un guvern, sunt tot așa. Câțu, Rareș Bogdan, Bode, Flutur, Dan Vâlceanu, Iulian Dumitrescu. Nici un pas înapoi din partea lui Câțu și Camarila. Da, ca care l-au săpat pe domnul Ciucă. Da, da. Ca cei de acum o lună. Nu, sunt total lipsiți de interes național. Asta demonstrează un singur lucru. Țara este într-o derivă teribilă. Trăim criză peste criză și ei se joacă de-a politica și, cum să spun, un fel de minge. Dă-mi o mie, nați-o ție, dar unde este rezultatul? Dar e minge de foc. Categoric. Noi, cum să spun, lucrurile se degradează de la o zi la alta. Sănătatea este disperată deja. Ea este subminată și din ce a fost de dinainte, ce conducere au fost înainte și este subminată profund. Toate problemele economice sunt încurcate sau suspendate, pentru că nimeni nu-și asumă vreo responsabilitate atâta timp cât nu ai conducere asigurată în ministere. Și de fapt oamenii ăștia ce vor, de ce se joacă cu noi, cu soarta noastră și cu soarta țării ăsteia? Pentru că, de fapt, asta este. Este soarta țării care stă suspendată undeva și așteaptă să ce? Vreau să vedem, doamna Aronescu. S-au jucat de-a guvernarea, să știți. Este o joacă pe soarta noastră. Când domnul Ciucă concede că își depune mandatul, da, discret, n-a mai scos o vorbuliță azi toată ziua, n-a mai văzut nimeni pe nimeni în Parlament, audieri de miniștri, cum spuneam. Astea sunt jocuri politice. Asta este. Și pe domnul Câțu care îl secontează și abia apoi n-am obținut stenogramele, mea culpa, din ședința de ieri a liberalilor, poate din seara asta, dar acolo sunt niște lucruri, avem ceva din culisele acelor discuții, toate astea le vedem acum și ne întoarcem la discuție. Realitatea matematică este cea pe care o cunoaștem cu toții și am sperat ca prin demersurile pe care le-am întreprins să reușesc să cristalizez o soluție politică, astfel încât să putem să obținem acordul pentru un guvern minoritar în Parlament. Au fost două decizii ale celor două partide politice care au anunțat în unanimitate că nu vor vota guvernul minoritar, fapt pe care l-am discutat astă seară în biroul politic executiv, și acesta a decis retragerea mandatului, motiv pentru care am să rectific, am să depun mandatul. Rămâne nominalizarea Partidului Național Liberal? Este o decizie pe care nu o ia Partidul Național Liberal, urmează negocierile la nivelul președintelui României și dumnealui va lua decizia nominalizării. Nu vorbim de o flexibilizare, vorbim de faptul că Partidul Național Liberal va începe negocierile cu toate forțele democratice în Parlamentul României pentru formarea unei majorități. Partidul Național Liberal va lua o decizie pentru propunerea de premier. Data trecută știți foarte bine că eu am făcut acea propunere.
Luni, Klaus Iohannis i-ar fi sunat pe Florin Câțu, Nicolae Ciucă și prim vicepreședinții partidului și le-a transmis că șansele guvernului minoritar Ciucă sunt zero în Parlament. Președintele le-a cerut o schimbare rapidă de poziție, astfel încât PNL să înceapă negocierile reale pentru un guvern majoritar, fie cu PSD, fie cu USR, potrivit surselor G4media.ro. Totodată, potrivit surselor, Iohannis mai ceruse o schimbare similară de mandat și săptămâna trecută, dar Florin Câțu refuzase. Miza lui Câțu era una personală. El voia un guvern Ciucă slab pe care să îl poată controla de la partid și astfel să rămână în cărți. Prin contrast, un guvern Ciucă stabil în Parlament, sprijinit de o majoritate confortabilă, îl face pe Florin Câțu un președinte de partid fără mare putere, ce poate păți exact ca Ludovic Orban, să piardă partidul în timp scurt în favoarea premierului. Luni seara la ora 18:30, tot PNL fierbea. Era clar că Florin Câțu a pierdut controlul asupra partidului. Sub presiunea președintelui Iohannis și a filialelor mari, Câțu a convocat biroul executiv la ora 20. Înainte de ședința BEX, au apărut în presă mai multe semnale ale unor lideri județeni, care au criticat dur linia partidului impusă de Florin Câțu. Primul a fost liderul PNL Satu Mare, Adrian Cosma. El a prezentat o rezoluție votată unanim de organizația județeană, prin care cerea un guvern majoritar și depunerea mandatului de către premierul desemnat Nicolae Ciucă. A urmat liderul PNL Tulcea, pe aceeași linie. La ora 20 a început ședința de urgență a biroului executiv al PNL. Gruparea PNL din Ardeal a cerut în timpul ședinței formarea guvernului cu PSD. Emil Boc, Alin Tișe, Lucian Bode, însă și Gheorghe Flutur ar fi atras atenția că majoritatea cu USR s-ar putea să nu mai fie viabilă din cauza dezertării din grupul parlamentar PNL a susținătorilor lui Ludovic Orban. Pe de altă parte, tocmai Florin Câțu și Dan Vâlceanu, ministrul finanțelor, ar fi fost cei care au susținut ideea unui nou guvern cu USR. Eugen Pârvulescu, liderul PNL Teleorman, a spus în cadrul ședinței de aseară că Florin Câțu ar trebui să fie varianta de premier propusă. Acesta a primit însă critici în cadrul ședinței, unde i s-a spus că trebuie să se găsească o variantă acceptată de toți, o propunere care poate aduna o majoritate. Până la urmă s-a decis ca Nicolae Ciucă să-și depună mandatul. Înainte de anunțul care a răsturnat scena politică, premierul desemnat a vorbit și cu președintele Klaus Iohannis. Ați informat pe domnul președinte cu această... Am informat că urmează să se discute în această seară în biroul executiv propunerea de a fi luată decizia în vederea depunerii mandatului. Statului major. Și din discuțiile din această seară, în ședința liberalilor, care decid cu cine merg, cu PSD sau cu USR, Dan Motreanu, un greu al partidului, citez: dragă Florin, Florin Câțu, tu ești cauza problemelor. Se spun lucrurilor pe nume în seara asta acolo la partid? Da, se dea Dumnezeu. Probabil că unii vor spune, alții nu vor spune. Dar de lene o vorbă și la ce ne-o fă folosit? Da. Că o să se spună ce? Ei, spun și gata. Eu iarăși mă întorc la Constituție și la președinte. Pentru că, după opinia mea, înainte de a expune un candidat la funcția de premier, ca președinte, ai dreptul să știi dacă are vreo șansă să facă o majoritate sau nu. Era foarte clar că domnul președinte al USR Plus n-avea nicio șansă. Și atunci de ce am făcut toată se joacă cu scena asta? Doamna Andronescu, dar să nu uităm totuși că la primele consultări PSD și PNL n-au venit cu niciun candidat. Deci a fost o fugă de răspundere din partea celor... Nu a fost o fugă de răspundere. Și atunci de ce n-a venit PSD-ul cu un candidat? Păi pentru că președintele din start n-a vrut să pună un candidat al PSD-ului. PSD-ul s-a dus după alegeri cu domnul Rafila. Aduceți-vă atunci, aminte. Atunci, da. Dar acum mă refer la această criză. De ce criză? Să te mai duci dacă știi din start? Dar nici acum nu s-au dus. Două consultări PSD-ul nu a numit pe nimeni ca... Ajungem ar fi trebuit acolo, să vină auzim, în continuare cu sigur, Rafila și gata. Rafila cu altcineva, un tehnocrat, ca așa despre PSD, că vreo 3 ani a strigat PSD. Exact. Ajungem și acolo. Vreau să ne uităm și cu domn profesor Lăzescu la tablou politic din Parlament, că acolo e cheia, nu? A unei susțineri, a trecerii unui guvern sau nu. O să rog regia să ne ajute cu cifrele. PSD, 157 de senatori și deputați. Hai că e mai clar așa. Cum arată calculele pentru formarea majorității? PNL cu UDMR, 225.
PNL cu PSD 273, PNL, PSD, UDMR 302. Necesar pentru trecerea unui guvern 234. Știrea bombă de azi noapte e că PNL, USR, UDMR, deci dreapta, nu mai are nici pic de, nici fărâmă de majoritate în Parlament. Da, dar mai sunt niște parlamentari neafiliați, mai sunt minoritățile, deci între 200... Dar nu vă referiți la cei ai lui Orban? Vreo da, mă refer la cei... Și Orban o să voteze cu Câțu și cu Iohannis. Nu, eu cred că Orban va vota prima variantă de guvern, adică PNL, USR și UDMR. Nu cred. Și atunci de ce a făcut tot circul care l-a făcut? Nu, că a pierdut șefia partidului, iertați-mă. Șefia, da, pierderea aici, șefiei doamna, unei partid... cred că are dreptate. Dacă se va merge pe prima varianta PNL-USR-UDMR, domnul Orban și deputații afiliați domniei sale vor vota această variantă. Pentru că, aduceți-vă aminte, practic domnul Orban a decis aducerea USR-ului în coaliția de guvernare. N-avem cum să... Dar e o variantă instabilă, pentru că chiar dacă votează prima dată, ulterior vor avea permanent nevoie să negocieze cu Ludovic Orban și cu acest grup de 15. Și grupul lui crește. Sunt 14, 18 lucruri. Problemă majoră pentru grupul lui tot crește. Vreau să-l vedem pe Ludovic Orban. Vorbind, doamna Barcari, Ludovic Orban, despre faptul că era evident că nu erau șanse să fie investit guvernul Ciucă, da, noi suntem pe scenariul Ciucă 2. Hai să-l vedem pe Orban. Și-a dat seama că n-are nicio șansă să fie investit guvernul. Un lucru care era cunoscut încă de la desemnarea sa și de la modul cum a fost dat mandatul. Era clar că n-avea nicio șansă, nici nu știu de ce a fost desemnat. Acum vă spun sincer, de la data de 1 septembrie, România se află într-o criză politică, într-o criză guvernamentală. Coaliția a fost făcută praf. Partidul Național Liberal astăzi este prăbușit literalmente și este practic într-o situație extrem de serioasă, extrem de dificilă. Conducerea care a fost aleasă la Congres ia decizii cam cum se plimba Florin Câțu când a fost oprit de poliție în Statele Unite ale Americii. Ne-am întors la discuție, l-am văzut pe domnul Orban și ne uităm în continuare, domnule Lăzescu, pe majoritățile potențiale din Cameră și Senat. E de natura evidenței că un guvern majoritar, PSD, PNL, cine decontează renașterea USL-ului în termeni politici? Să fie Iohannis, primul dintre ei? Bine, Iohannis, oricum, el e căzut foarte tare, dar din puncte până la urmă nu el se va duce la eventuale alegeri, anticipate sau nu. Evident că pentru PNL nu e foarte convenabilă varianta asta. Pe de altă parte, de asta vedeți că sunt tot felul de discuții acolo în culise, în interiorul structurilor lor. Evident că ar prefera USR, dar așa cum arată situația acum, în care ar fi dependenți, parcă ar fi în Israel coalițiile alea, în care ai un partid care are 2-3 deputați și jonglează cu ei. Și atunci ar fi extrem de instabil în relația cu acest grup construit în jurul lui Orban. Și sigur trebuie să gândească de două ori dacă intră. Și așa au probleme în relația cu USR-ul. Probabil că ar fi cel puțin pe perioada pe care am vorbit eu până în primăvară, poate greșesc și va ține mai mult, ar fi mai probabil o situație mai liniștită în relația cu PSD-ul, pentru că sunt partide mai obișnuite așa cu problemele astea și pot trece peste ele. Deci, sigur că, repet, din perspectiva portofoliilor, a influenței, relația asta cu PSD-ul nu-i comodă pentru PNL, pentru că e clar că vor pierde o mulțime de zone întregi de influență, de putere. Dar așa cum arată lucrurile cu Orban, e dificil să intre pe formula cealaltă. Acum știți, eu stau să mă gândesc că în timp ce noi, uitați, dumneavoastră faceți emisiuni și discutăm despre cine va fi la guvernare, cine va face alianță cu cine. În timp ce astăzi 591 de familii sunt în doliu. Și în fiecare zi, din ultimele două săptămâni cel puțin, între 300 și 500 de români
au murit. Au murit din lipsă de medicamente, au murit din lipsa unor tratamente adecvate. Cine răspunde pentru chestiunea asta? Ce interesează familiile acestea care sunt în doliu? Ce interesează cine va veni la guvernare dacă ei au pierdut pe cei dragi? Mie asta mi se pare cea mai mare tragedie pe care o trăiește România. Guvernele vin și pleacă, dar viața pierdută n-are cine să o mai redea înapoi celor care și-au pierdut viața. Și asta este drama cea mai mare. Iar de la începutul crizei politice, de la 1 septembrie, peste 14.000 de decedați. Imediat vedem cifrele de azi cutremurător, dar cui pasă dintre decidenții noștri? Exact. Unde sunt tratamentele? Unde sunt tratamentele de prevenție? Pentru că e foarte important să ai prevenție. Există medicamente în farmacii? Facem discuție, doamna Barcari, mai am un singur detaliu în discuția asta politică și care vine din partea societății civile, cumva. Tudor Chirilă, un personaj extrem de cunoscut, lansează un atac foarte dur la adresa lui Iohannis și spune eșecul acestei guvernări și al acestui președinte e că au subminat și ultima fărâmă de încredere de care eram capabil. Vreau să-l vedem și apoi vorbim de cifrele zilei. Nu cred în teoria conspirației pentru că pur și simplu ăștia care ne conduc nu sunt în stare. Nu-i duce capul. Nu poate să conspire la nimic. Care e cea mai mare dezamăgire? Decât la genul ăla, hai să-ți dau niște bani pe blat, să fac o licitație, să te chem pe ascuns, iai tu și dăm niște parandărăt înapoi. Atâta. Asta este maxim de ce se poate face. Asta e un small time risk de ăsta așa. Păi da, este o găinărie, dar nu te gândi. Adică ideea de a concepe un sistem în care după post-pandemie să rămânem la niște tipuri de relații în care să îngrădim libertățile și să reușim să transformăm în mici sclave o populație, mamă, nu, deci asta nu putem noi, la noi e cam bancul ăla, una s-a stricat și n-am pierdut-o, știi, cu americanii, cu ce făceau cu bilele. Coposul. Pentru ce a făcut sau pentru ce putea să facă? Că... Pentru moștenirea pe care a lăsat-o. Ce moștenire a lăsat Corneliu Coposu? A mers drept în țara șmecherilor. Asta așa e, da. Și a putut să-i înfrunte pe toți și noi avem nevoie de eroi, nu de Superman și de ăștia. Noi avem nevoie de eroi, de oameni la care să ne raportăm. Și dacă există un om principial în istoria post-revoluționară, el este Coposu. Și un om care acum pus în Parlamentul României ar fi o anomalie. Ar arăta ca un mesteacă la groapa de gunoi glina. Tudor Chirilă, cantautorul, vorbe dure pentru guvernanți și pentru președintele Iohannis. Bună seara, îi spun domnul Gheorghe Falcă, vicepreședinte PNL, membru birou politic național al liberalilor. Ați ieșit din ședință pentru noi, înțeleg și apreciez asta, pentru că o națiune se uită la ce faceți acolo la PNL și ne întrebăm cu toții: facem guvernare? Dacă da, cu cine mergeți? Cu PSD sau cu USR? Noi astăzi am discutat mandatarea unei echipe pentru a negocia formarea unei majorități, atât cu USR cât și cu PSD. Noi estimăm că mâine vor exista aceste negocieri și în momentul în care vom avea o negociere finalizată și o majoritate bine definită, evident o să ne prezentăm în fața președintelui României, care va desemna un prim-ministru care va conduce guvernul generat de o astfel de majoritate. Există, domnule Falcă, un ordin de așteptare, un timing, să spun așa, o zi, o zi jumate, două zile? Președintele probabil mâine se întoarce de la Glasgow. Da, președintele este la Glasgow. De acolo a venit și o informație foarte importantă pentru România, prezentată de președinția Statelor Unite împreună cu România. Ajungem și acolo, dar e suficient de controversată încât n-aș vrea să facem vorbire despre ea, nu? Cu centrala nucleară produsă de o companie care în America nu a produs așa ceva, o face în Europa de Est. Am înțeles despre ce spuneți, ne interesează guvernarea României,
care cam stă pe loc. Înțeleg că a existat și un telefon de acolo, de la Glasgow, al președintelui, o discuție aseară înainte de depunerea mandatului și concederea de către domnul Ciucă că nu poate forma un guvern, ce urma să fie votat mâine, o discuție telefonică între Iohannis, domnul Ciucă și domnul Câțu. Aceste lucruri eu nu am de unde să le știu, dar ce vă pot confirma este faptul că noi sperăm că în două zile echipele de negociere de la cele trei partide o să-și finalizeze negocierea și, evident, în momentul în care vom avea consultări, să avem deja majoritatea, astfel încât premierul care va fi desemnat poate să aibă siguranța că își va forma un guvern. Bun, mă uit pe echipa, n-aveți de unde să știți, probabil, echipa de negociere tocmită de PSD, că nu cred că v-au anunțat. Nu. Ne interesează cea a dumneavoastră. E adevărat, din sursele noastre, că în echipa de negociere se află domnul Câțu, domnul Rareș Bogdan, domnul Câțu, cei patru prim vicepreședinți, Bode, Flutur, Dumitrescu și Dan Vâlceanu. Da. E aceeași echipă de negociere care a negociat și săptămâna trecută pentru mandatul domnului Ciucă, înțeleg. Da, da, dar astăzi dânșii au primit flexibilizare pentru că noi aveam o decizie luată atunci când aveam un guvernul stabil, că dacă USR votează împotriva noastră, noi nu mai formăm un guvern cu USR. Deci ați scos treaba asta din statut. Da, am anulat, nu din statut, din decizia biroului executiv, am anulat acest lucru, cum s-a anulat și decizia ca să nu facem guvern cu PSD. Cu PSD-ști. Deci astăzi dânșii au un mandat flexibil, de aceea pot negocia și cu cei de la USR și cu cei de la PSD, având parteneri cu cei de la UDMR pentru a garanta existența unui guvern cu majoritate stabilă. Care este atmosfera înainte de orice și apoi vă rog să acceptați un dialog? Am trei doamne și un domn profesor, doamna Lalu, doamna Barcari, doamna Antronescu. Nu vă ține mult, știu că vă întoarceți la ședință, domn profesor Lăzescu, dar interesul e maxim. Care e atmosfera acolo în partid? E adevărat, unii susțin cu USR-ul, unii susțin cu PSD-ul, dar există informații care s-au scurs la presă, acum să ne iertați că le vehiculăm. Da. Domnul Motreanu, despre care știm că e Elveția PNL-ului, nu? Că e așa mai prudent, mai circumspect, zice, dragă Florin, tu ești cauza problemelor. Domnul Ciucu, care e președintele PNL București, zice, nu deschide ușa unui ministru PSD. Adică, e cam tensiune acolo, nu? Nu, eu nu cred că asta înseamnă tensiune. Eu am ieșit înainte ca domnul Motreanu să vorbească, de ce nu știu ce a vorbit domnul Motreanu. Ce vă pot spune este că fiecare organizație își spune punctul de vedere, dar este un punct de vedere preliminar, pentru că noi trebuie să vorbim despre efectele negocierii. Abia după ce vor veni echipa mandatată cu negocierile care sunt cu PSD sau cu negocierile care sunt cu USR, atunci vom lua decizii. Până atunci ne putem doar spune părerea, știți, eu aș vrea poate cu USR sau eu aș vrea poate deci, cu PSD. Deci ședința e de brainstorming, de fapt, în seara asta. Nu e de decizii cruciale. Pe decizia se va lua după negociere. Când vine domnul Iohannis, de la Glasgow, am înțeles. Nu, mâine vor fi întâlniri atât cu PSD cât și cu USR. Mai e o rumoare, dacă îmi permiteți, rămâne Ciucă, mergem pe scenariu Ciucă 2, mergem, acceptați un prim-ministru de la PSD? Am spus că mandatul a fost pentru a avea o majoritate și președintele României, văzând o majoritate, președintele României să desemneze primul ministru. Întrebări mult mai inteligente de la domnul profesor Lăzescu. Da. Vă rog, domnul Lăzescu. Păi nu prea. Cred că în felul ăsta ajungem undeva la zona sau mă rog, în situația în care vom avea un premier liberal, probabil tot domnul Ciucă, având în vedere că și președintele îl dorește și e suficient de, să zicem așa, mai neutru din vederea culorii politice, mai nou intrat în politică, astfel încât să fie relativ acceptabil și pentru PSD. Doamna Andronescu, vă rog. Bună seara, domnul Falcă, Caterina Andronescu sunt. V-aș întreba ce șanse dați menținerii domnului Câțu într-un guvern interimar până spre primăvară? Eu cred că... Am mai avut în istoria României și relativ în istoria recentă. Aduceți-vă aminte guvernul condus de Emil Boc. Noi cred că vom avea responsabilitatea negocierii având mandat flexibil, atât noi cât și USR sau PSD. De aceea noi estimăm
că în două zile să finalizăm negocierile, astfel încât atunci când președintele României va declanșa consultări, să mergem în fața președintelui cu o majoritate. Deci șansa e zero, ziceți dumneavoastră. Noi ne uităm din nou pe majorități, o să ră colegii din regie să ne dea din nou calculele, pentru că vorba doamnei Tatoiu, o invoc, totul e matematică, nu? Doamna Lalu. Este matematică, dar eu aș vrea să-l întreb două chestiuni importante pentru mine ca alegător pe domnul Falcă. Ați participat și la ședința de ieri a biroului? Executiv, da. Executiv. Acesta este biroul național acum. Exact. I s-a retras mandatul domnului Ciucă, pentru că primele sale afirmații acestea au fost. Mi s-a retras mandatul și după câteva secunde a zis, a, nu, nu, nu. Umblați la nuanțe, doamna Lalu, ce urmăriți? E important, e foarte importantă sesizarea asta. Dacă i s-a retras sau a decis dânsul să-și depună mandatul, vă rog. Deci Partidul Național Liberal nu putea să-i retragă un mandat pentru că mandatul a fost oferit de președintele României. Putea, pentru că era dat de către un partid, adică chiar dacă era candidat, propunerea partidului. Echipa domnului Câțu cu echipa domnului Iohannis. Și a doua chestiune. Astăzi ați spus că ați fost la birou politic, executiv național. Atunci rezum întrebarea. Și ați acordat mai multă flexibilitate. Când spuneți acest lucru, care e un lucru politic și s-a văzut de ieri, de alaltăieri, de când domnul Ciucă a spus că nu e, mandatul său nu a fost flexibil, deci nu putea negocia. Ați hotărât și numărul ministerelor, adică 7-8 ministere care să fie date la PSD? Nu. Și ce anume ministere? Pentru că e foarte important. Nu se ajunge la acest nivel, pentru că aceste lucruri se vor discuta în negociere. De negociatoare, atât zice. Ce vă pot spune eu, da, că chiar eu am spus să rămânem în aceeași structură guvernamentală. În aceeași structură guvernamentală la ministere. Da. Și evident, în primăvară se poate face o analiză și poate se pot mări numărul de ministere sau se poate scădea numărul de ministere, dar acum urgența este să gestionezi problemele urgente. Când vă referiți la structură guvernamentală, vă referiți la numărul de ministere? Numărul de la ministere. Exact. Nu structură guvernamentală cu aceleași partide? Nu. Important. Mulțumesc. Domnul Falcă, sigur, mai avem două, trei chestiuni și apoi vă lăsăm să vă întoarceți la colegii în ședință. Am făcut roșii noi de stenogramele care circulau azi noapte după ședința de ieri și dau citire doar. Orice amânare, a spus premierul desemnat Ciucă, este dăunătoare partidului. Asta se întâmpla în ședința de la ora 8, care n-a ținut decât un sfert de ceas. 8 seara. Domnul Vâlceanu, finanțe. Depunerea mandatului arată bun simț politic. Să lăsăm deschis mandatul și să vedem ce obținem de la USR sau PSD. Dumneavoastră, sunteți citat în stenogramă. E un gest care protejează președintele și PNL. Domnul Ciucu, șef la PNL București. O alianță cu PSD e sinucidere politică. În maxim un an va scoate PSD-ul oameni în stradă. Lucru normal dintr-o ședință. Pavel Nimic. Popescu, politica se face pe matematică, vom fi masacrați. Deci asta de cine vă e frică? Vă e frică de PSD sau de USR? Da, vedeți, sunt lucruri normale să discutăm în partid. Ce m-ați întrebat și dumneavoastră, și matematică, și cifrele, nu e nimic special. Stați că se revoltă cățelul domnului profesor Lăzescu. Râde și el când aude că... Păi, nu, totuși, asta cu masacru, zice domnul Popescu, e și dânsul un greu acolo, în grupul liberal ecumenic. Cine să vă masacreze? PSD-ul? Și totuși le întindeți o mână? Nu, eu cred că ceea ce facem acum, prin flexibilizare, va permite ca echipele de negociere de la cele trei partide să intre în acțiune și, evident, să reușească să creeze o majoritate care să genereze guvern. E mult mai simplu. Mai lipsește o echipă de negociere cu un partener important, UDMR-ul. Pe ei ați uitat. Cu ei nu negociați? Nu, UDMR-ul rămâne în echipă cu noi. Am convenit acest lucru. Deci majoritatea va fi formată pe cele două direcții, PNL-UDMR. Păi cum negociați, iertați-mă, cu PSD-ul, dacă PSD-ul nu vrea UDMR la guvernare? Sau dacă vrea ministerele UDMR. Sau dacă vrea ministerele UDMR-ului, că-s vreo patru e oferta să răs ultima negociere. De aceea aceste lucruri vor fi făcute în negociere, dar noi susținem ca UDMR-ul să rămână în majoritate și, evident, cu ministerele pe care le-au gestionat până acum.
Am înțeles, domnul Falca. Și ce ați făcut? Ultima întrebare și gata, scăpați de noi. Ce ați făcut cu Ludovic Orban și cu cei 14 care mâine sunt 18, poi mine 25? I-ați dat afară din partid? Eu vă pot spune că astăzi nu am avut această temă, dar colegii noștri au ridicat această temă, spunând că este nevoie să purtăm discuții cu opa, colegii noștri. Pentru opa, deci domnul Cățu dă înapoi pe acest subiect. Nu, chiar și domnul Cățu a zis că acceptă, cu fiecare dar noi începem la nivelul filialelor județene, pentru că ei fac parte din structurile județene. Deci îi loviți acolo, la județeană. Nu trebuie să-i lovești, ci efectiv trebuie să-i convingi că aici este familia lor politică, aici suntem cei care am făcut împreună politică și voturile în partea Partidului Național Liberal, electoratul liberal l-au primit. Da, iarăși o informație și cu asta chiar vă las. Surse G4 Media, informații din ședința asta la care vă întoarceți dumneavoastră, biroul politic, nu s-ar da în seara asta un vot pentru negocieri cu PSD sau USR. Deci dacă nu vă supărați pe mine, ați fi puțin în eroare, că noi asta am înțeles. Nu, eu am înțeles că fixați echipele de negociere. Deci nu s-ar da un vot pentru negocieri, ci pe flexibilizarea mandatului. Cu flexibilizarea asta, orona asta. Da, nici eu nu înțeleg ce înseamnă flexibilizarea. Nu înțelege nimeni ce asta. Care sunt limitele? Ca să fim simpli. Noi am avut o decizie a Biroului Național că nu mai negociem cu USR dacă... Da, asta am înțeles-o. Acum am anulat asta. Asta înseamnă flexibilizare. A doua decizie, am făcut echipa de negociere care se va vedea mâine atât cu PSD cât și cu USR. Și trebuia să vă strângeți într-un birou politic să uite o țară întreagă pentru treburile astea? Da. Am înțeles. Rareș Bogdan, Adinaur, zice așa: haideți să lăsăm oamenii la guvern să vedem ce putem păstra, ce putem da cetățeanului român. Pot să intru eu în întâlnire, că informația așa poate să iasă de diferite interpretări. E de la tapalagă, domnul Falcă, e safe. Bine, vă mulțumesc mult de tot. Seară bună și să iasă fum alb, cumva, că țara are nevoie de multe, din păcate. Doamna Lalu, ce am aflat de fapt? Că s-au întâlnit, o flexibilizare care, de fapt, este doar o ștergere a unei prevederi, da? Acea prevedere cu USR-ul care a aruncat cu zoaie peste PNL și acum este acceptat, să zicem, într-un nou guvern. Flexibilizare la organizarea echipelor de negociatori, aia mi se pare mai mult o chestie de logistică, de partid, aia nu-i flexibilizare. Aș fi vrut să văd de la domnul Falcă și de la cei din Biroul Național, Biroul Executiv Național, mai multe idei date negociatorilor, adică ce pot ei negocia? Ministerele, da? O anumită linie, o conduită politică și un program. Ori asta aș fi vrut să văd, nu ca numit 5 negociatori care au fost și acum o lună, acum o lună jumate, aceiași negociatori plus minus 1. Adică nu mi se doamna pare că au făcut un pas înainte. Mă uit la mimica. Da, nu vedeți că sunt niște vorbe, mie mi se par vorbe goale, care ascund de fapt o lipsă de soluții. E lipsa unor soluții, ei n-au găsit o soluție, nu știu ce să... N-au curaj, nu se pot aduna, nu îndrăznesc, nu înțeleg de ce... Sunt poate multe interese în partid. Prea multe interese. Asta domnul Lăzescu, domnul Falcă nu ne-a pomenit de ciucă nicio secundă. În seara asta sunt ai lui Câțu, practic, echipa de negociere. Da, dar nici nu prea are cum. Adică e clar că până asta e o mișcare care ține de președintele Iohannis. Cred că problema e cum își, totuși, cam cum se împar portofoliile. În rest avem PNRR-ul care tot domnul Falcă ne spunea ieri la un post de televiziune că sunt 64 de reforme. Dacă îmi permiteți, domn profesor, eu nu cred că... Deci programul oarecum e fixat. Mare lucru nu se întâmplă. Eu cred că nu e cum se împar portofoliile, cum se fuge de portofoliile. Aici vor fi anumite dificultăți, pentru că el a fost negociat totuși în formula cu USR și PNL. Pe partea asta e de văzut dacă PSD va accepta, mă rog, vom vedea lucrul ăsta. De asta, bine, reformele astea nu se întâmplă toate odată, dar probabil vor fi unele reforme, de exemplu cele pe justiție, nu știu cam ce înseamnă ele acolo, care s-ar putea să stârnească probleme. Haideți, domnul Lăzescu, că se stă de un an de zile pe reformele din justiție și toate au fost blocate. Adică... Bine, dar nu prea înțeleg eu care sunt marile reforme, că, în afară de faptul că vrem să închidem... și să dăm dosarele la DNA. Nu, și readucerea legilor justiției 303-304 la stadiu dinainte a modificărilor lui Tudorel Toader.
Alea dar sunt importante. Dar nu cred că aici sunt probleme. Problemele mari sunt la, dacă readucem DNA-ul în jocul politic, ca înainte, pe vremea lui Chioveși, sau nu. Adică problema e ce, asta cu Sijul. Da, și aici ar fi fost o înțelegere așa generală să desființăm Sijul, dar problema mare e unde se duc dosarele. Că dacă se duc tot la DNA și vom avea iar mii de dosare scoase pe acolo și arătate în momentul potrivit, nu cred că eu, unul, nu mi-aș dori să ajungem iar acolo și cred că nimeni, în ciuda discursurilor. Organizarea instanțelor și a parchetelor e foarte importantă. De asta trebuie aceste reforme să treacă. Pentru că, gândiți-vă, am mai spus-o, cred că tot la dumneavoastră, domnule Bucur, în emisiune, parchetul, secția DNA a parchetului din Curtea de Apel Prahova are 2 procurori la ora actuală. Atât. Nu s-a mai înscris nimeni la concurs datorită acestor condiții din legile de organizare. Deci cu 2 procurori n-ai ce infracțiuni să descoperi. Haideți să fim serioși. Lupta pentru justiție. Prin Prahova așa au fost multe povești. Păi asta vreau să vă spun, dar cu 2 procurori nu poți să faci nimic. Lupta pentru o justiție corectă în România a devenit de mult subsidiară. Domnule profesor, vreau să ne uităm pe final de prima parte la cifrele pandemiei, cea mai neagră zi. Aproape 600 de decese COVID. Da, și aici, nu și aici cred să le placă. Că s-a spus. O secundă, aici, breaking news. Avem cifrele seci, funebre de-a dreptul. 11.073 de cazuri noi de coronavirus depistate în ultimele 24 de ore, cele mai multe în București. Avem 591 de decese în ultima zi, oameni buni. Avem aproape 1900 de oameni internați la ATI. Acolo e rău să ajungi. E vorba despre cei ce se zbat între viață și moarte. Avem 20.000 de oameni aproape internați în spitale, dintre care 367 sunt copilași. Astea sunt cifrele și mai avem două fotografii, doamna Barcari, domnule Lăzescu, doamna Andronescu, doamna Lalu, cu domnul Câțu. A mers în inspecție prin spitale, secundat de domnul Arafat. Cu șapcă Arafat. Sau fără șapcă? Ah, fără șapcă. Dar cred că aici e important de spus un lucru și a spus-o și doamna Barcari, dar chestiunea asta a fost adusă în discuție în ultimele zile. Noi tot vorbim de vaccinări, dar problema de fond, că problema nu e atât numărul de infectări. Vreau să vă spun că raportat la numărul populației, în Singapore sunt cam tot atâtea infectări cât avem noi. Problema e că însă acolo nu mor oameni. Adică chestiunea tratamentului și aici, dacă vreți, Ministerul Sănătății are principala responsabilitate, sigur, și cu prim-ministru, că lunile de vară, când lucrurile erau liniștite, ca să zic așa, trebuiau gestionate și partea de tratamente, de medicație care să fie în farmacii, să poată fi prescrisă de medicii de familie, dar și medicația specifică pentru spital, pentru că marea noastră problemă e că avem aceste cifre groaznice, nu? De care discutăm și care și într-adevăr aici suntem campioni mondiali. Din păcate, e o nenorocire. Adică cu infectările ca infectările. Problema nu e aici. Problema e că nu avem soluții pentru oamenii ăștia și cred că dacă erau mai, ieșeam din nebunia asta de vară, care a fost dominată și de Congresul PNL, dar și de, mă rog, neglijențele, zic eu, de la Ministerul Sănătății. Probabil ministrul de atunci a fost depășit de situație. Trebuia să avem aceste soluții viabile. Mulțumesc, doamna Barcari, cu ce ne ajută pozele astea? Inspecția de lucru, vizita de lucru a domnului premier interimar. Asta face parte dintr-un program politic. Să fi rezolvat cu medicamentele alea pentru COVID. Deocamdată n-am auzit. Eu știu. Pașaportul verde n-a rezolvat, nici măcar Camera Deputaților. În primul rând, nu s-a ocupat nimeni și nimeni nu și-a făcut probleme din toate guvernele astea și ce or fi fost ele, să se reînființeze anumite fabrici de medicamente, pentru că avem nevoie. Toate statele și-au făcut problema asta. Noi așteptăm milă și pomană și să tot cumpărăm din altă parte. Păi fabricile de medicamente s-au privatizat de către niște și medicamente. Antibiotice sunt încă. Antibiotice Iași, lăsați, dar Bucureștiul a avut 3 fabrici de medicamente. Nu, dar uitați-vă că pe Cali nu-și poate vinde, nu îi se permite să dea medicamente și vrea să le dea pe gratis. Cum poți să faci așa ceva? E scandalos. Nu există tratament preventiv. Asta e foarte important, să te duci la farmacie și să ai un tratament preventiv, să te adresezi medicului de familie, doamna, să-ți dea... Doamna profesor Andronescu, certificatul verde, care în Occident, în țările civilizate, nu mai are nicio importanță. Sănătoase, vaccinate. Iertați-mă, aș vrea să... Camera Deputaților, în ziua asta, când 600, am avut aproape 600 COVID,
morți, a refuzat să dezbată în regim de urgență pașaportul și instituirea lui la serviciu și în instituțiile... Pentru că unii erau la birou executiv național. Acea lege trebuie gândită foarte serios și bine și să poată fi aplicată. Pentru că, uitați-vă, eu vreau să vă spun, certificatul meu e în telefon, da? Mă gândesc la cetățenii în vârstă care n-au calculator acasă și n-au cum să-și... s-au vaccinat și n-au cum să-și scoată acest certificat și nu pot să-și cumpere alimente. De ce n-au pus în lege, înainte de a lua decizia asta nenorocită? De ce n-au făcut niște centre? Dar cei care, care sunt imunizați, care, exact. De ce nu se acceptă să se admită pentru acest certificat verde și analizele de laborator, în care se, dacă exact, se constată exact. O imunitate, și, pentru ce mai face acest vaccin care nu-i vaccin? Ceva ce vreau să spun, aveți cifrele pe care le-ați prezentat astăzi și din zilele trecute? Pentru că eu am senzația că cifrele acestea nu merg în sensul în care ne-au obișnuit celelalte valuri. Continuăm discuția în partea a doua. Mulțumesc, domn profesor Lăzescu. Ne revedem. Ne intră în direct Daniel Constantin, fost lider al alianței USL, care a salvat România. Se naște alta, cel mai probabil. Avem noutăți din ședința PNL-ului. Ne revedem în câteva minute. Dar nu uităm, domnul Iohannis, hai să-l dăm un pic și ne reîntâlnim cu dânsul, cu casele, cu prietenul care are terenul de golf, cu Schwarzhofer, dacă am pronunțat bine, că domnul președinte vorbește la Creslău. Schweighofer. Corectați-mă. Schweighofer. Hai, ne revedem. PSD. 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 Dăncilă. PSD. A PSD-ului. PSD. Viorica. Dăncilă. PSD-iste. Doamna Dăncilă. PSD-ul. PSD-ul. PSD-iștilor. PSD-istă. PSD. PSD-ul. PSD-ul. PSD-iști. PSD. Doamna Dăncilă. PSD-iste. Doamna Dăncilă. PSD-ul. PSD. Doamna Dăncilă. Doamna Dăncilă. PSD. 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 Doamna Dăncilă. PSD. PSD-iști. PSD. PSD. PSD-ul. PSD-iste. PSD-iste. PSD-ul. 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 PSD-iste. PSD-ul. PSD-ul. PSD-iste. Doamna Dăncilă. Doamna Dăncilă. PSD. Dăncilă. Doamna Dăncilă. PSD-ul. Doamna Dăncilă. PSD-iști. PSD-ului. PSD-ului. Dăncilă. PSD. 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 PSD, PSD-ul, PSD-ist, PSD, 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 PSD-ul.